Salut, sunt Cristi. Încă suntem în perioada în care ne vedem mai mult pe sticlă, adică pe ecrane, pe WhatsApp, YouTube, Facebook, diferite platforme. Am remarcat că se poartă să te filmezi în fața unei biblioteci. Azi am ales să fiu în trend, să fiu la modă. M-am poziționat și eu în fața unei biblioteci. Da? Sunt cărțile de care nu mă am despărțit niciodată. Cărțile care mă caracterizează într-o oarecare măsură. Azi aș vrea sau mai bine zis zilele astea, pentru că nu reușesc chiar într-o zi, zilele astea am să fac ceva ce n-aș putea să zic că mă caracterizează, dar mă relaxează. Nu vă gândiți că am să cânt la chitară, chitara am luat-o doar să am în ce să mă sprijin. Eu zic că o să fie destul de interesant să fac un lucru care mă relaxează, dar nu intră în area mea de știință, în area mea curriculară. Poate vă gândiți și voi zilele astea la lucruri care vă plac, lucruri care nu vă plac, lucruri pe care să le faceți și să vă relaxeze. De ce? Avem nevoie să ne relaxăm. Dacă tot e o perioadă în care nu muncim așa de mult cum am putea, măcar să ne relaxăm. Haideți să vedem ce o să iasă. Bun, să vă povestesc pe scurt. În urmă cu un an, doi, eram într-un loc unde îmi place să mă duc destul de des, undeva la o cabană în munți, și acolo în fiecare duminică vine un bătrân, un bătrânel de 90 și ceva de ani să vândă lucruri care le face el ca să-și mai facă niște bănuți, că spunea că el are pensie 200 de lei. Am cumpărat de la el, deși n-am înțeles exact la ce îl pot folosi, dar l-am cumpărat de la el. El spunea că e o cană de dus apă la animale. Mă rog, nu mai contează. M-am tot gândit ce pot să fac cu el, cum aș putea să-i dau o valoare, să-l pun în valoare. Și am primit o sugestie. Aș putea să-l fac un ghiveci pentru flori. Dar pentru asta m-am hotărât să îl pictez. Dar nu oricum. Stați liniștit, nu sunt pictor, nu sunt artist, deși ați văzut, îmi place să filmez în fața bibliotecii. Am ales să îl pictez, în ghilimele, cu un aparat de pilogravat, mai bine zis să-l pilogravez. Am un aparat destul de vechi, un aparat rusesc de pilogravat. Cum funcționează o să vă dați singur seama. În zilele în care trăim, tehnologia a evoluat foarte mult și ceea ce mie mi-ar lua probabil 3-4 ore, acum se pot face cu aparate sofisticate în probabil 20-30 secunde. Dar, cum vă spuneam, fac un lucru care mă relaxează. Ce vreau să pictez, ce vreau să pilogravez pe ghiveci, de acum îl vom numi ghiveci. La fel, nu sunt un artist, nu pot să fac tot felul de... să-mi imaginez pot, dar să mă apuc să desenez anumite lucruri e foarte greu. Dar după model pot să fac ceva și o să încerc să pilogravez pe ghiveciul nostru cele 4 anotimpuri: iarnă, primăvară, vară, toamnă. Eu zic că o să fie interesant. Haideți să vedem ce ne iese.
Bun, iată-ne la final. Am pornit de la ideea de a picta, pilograva acest desen, dat jos de pe internet, deci nu e o proiecție proprie. Am reușit să obținem asta. Sper că seamănă, dar nu e așa de important. Important sunt următoarele lucruri. Dacă vrei să treci mai ușor peste perioada asta complicată, peste perioada asta care apasă psihic, ceea ce fac eu, că nu sunt absolvit nici eu de situație, e să încerc să găsesc, să fac lucruri care mă relaxează, care îmi plac, ceea ce vă recomand și vouă. Găsiți lucruri care vă plac, găsiți lucruri care vă relaxează, găsiți lucruri care să vă scoată din tensiune, din apăsare psihică, numiți-o cum vreți voi, și faceți-le, indiferent de rezultat. Nu contează rezultatul. Contează că vă relaxați, contează că faceți lucruri care vă plac. Bun. Fiind în fața bibliotecii despre care vorbeam la început, pentru cei care spun că au cheltuit cu proiectul ăsta un pachet de cărți degeaba, stea liniștit că mai am încă o grămadă. Iar dacă considerați că nu aveți niciun lucru, că nu sunteți prea, nu știți să faceți lucruri, nu sunteți prea îndemânatici, nu vă faceți o problemă, luați telefonul și sunați persoane dragi vouă, vorbiți cu ei, încurajați-vă unul pe altul și o să vedeți că putem trece cu bine peste situația asta. Dacă vă place ceea ce facem, dacă vă simțiți bine, dacă vă distrați, dați un like, dați un subscribe și ne vedem în următorul video.